Și nu o să mai vorbesc. Acum a fost ocazia asta cu tine, dar dacă vine altcineva, spun că nu vreau să vorbesc. Și mă duc înapoi și mi-am pus apă. Asta mea, ai luat 4 cecuri, mă, că mor. Și ce? Dacă am luat? Nu știu, e mare lucru. Mulțumesc pentru asta, mă da, simt, clar. Da, tu nu vezi ce... Nu ți se pare că locul tău e aici? Ținând cont că ai luat 4 cecuri. Nu. Uite, eu n-am luat, Robert n-a luat, n-am... Ei, las că tu ai mai luat până acum. Una, mai la ce am luat? Am luat 3 și 2 l-am dat. Nu, unul l-am dat, sau cum? Am luat 4 și unul l-am dat, nu mai țin minte. N-am mai luat, uite, de câteva săptămâni, nu mai... Și nu mi-am pierdut din entuziasm. Pentru dar nu e vorba de asta, e vorba de fete, de tot, de nu, e greu, nu adică mai place. Faptului mi-e clipe, foarte greu, ce să fac? Nu sunt obișnuit așa. Nu sunt obișnuit așa. Nu pot, mă crezi, când veneam aici pe drum, plângeam. Iar mă duc acolo. Nu e vorba de locul în sine, cât e vorba de... Colectiv. Cum stau aici. Încep să, nu știu... Să înțeleagă oamenii de acasă, cei care te votează, este faptul că, în ciuda faptului că ai primit cecul favoritului, că ai primit imunitate, că ai primit suma respectivă de bani, pentru tine tot e greu. Adică nu te mulțumește. Starea dar ta de spirit că... de luni da. Până duminică e praf. Adică nu te încălzește cu nimic faptul că tu duminică iei cecul. Doar, na, e un gest frumos, dar nu-ți dă puterea necesară. Acum mai auzit-o și pe Roberta. Da. Nu vreau să comentez, dar vezi chestiile astea care... Mi se părea că se juca cu părul tău atunci în gală. Zic, bă, dar sigur sunteți pe prietenie. Cumva. Tu? Ea mă înțelege. Și... Voi două bateți spre retragere. Ea nu vrea să mai vorbească, ceea ce este lucru straniu din partea juriei, că tu nu ești cea mai vocală de rupi în două subiectele, dar... La ea se vede că bate spre retragere. La tine a trebuit să vin să te întreb așa. Și îmi pare rău, dar te și înțeleg. Adică știu că acum câte săptămâni am vorbit noi despre toată situația asta și erai în același loc și ziceai, aveai exact aceeași stare. Văd că astăzi nu te-ai schimbat deloc. Adică încă nu te simți comod aici, încă nu te simți bine. Nu da, dar să știi că eu nu am renunțat niciodată la gândul ăsta. Înțelegi? Nu am renunțat niciodată. Am văzut acum de-a lungul se vede timpul... mai clar. Ai avut momente în care... Pentru că am zis că, băi, hai să încerc. Nu, era indiferent că rămân sau nu. Adică nu, că vai, că gata, vreau din nou să rămân. Doar că am tot încercat să mă motivez. Că toată lumea mi-a spus, o să regreți, o să vezi, că poate o să, nu știu ce o să se întâmple și așa. Și... Nu ți-e frică. Simt că... Nu! Accept, din contră. Cred. Vrei să te minți? Nu, te cred. Te cred, dar te văd pe tine. Dar cum îl vezi tu așa pe Ștefan? Te-ai vedea într-o relație da, cu el? Sincer, da. Măi, dar Patrick chiar rămâne singur. Cam amândouă ziceți de Ștefan acum. Nu știu. De Patrick îl uite, văd și că de e Patrick. Bă, Leo, tu te preocupi? Da. Îmi pasă de Patrick. Poate și el ar trebui să-și dea voie să, nu știu, să deschidă față de altcineva. Cine? Patrick, unenesc. Dacă tot e singur, că zisești tu așa. Păi uite, a zis de tine și tu zici de Ștefan. Păi da, dar mie mi se pare că Patrick în care, nu știu exact nici cu Larisa care e situația, adică nu pot să mă bag așa. Dar nu dacă văd că vine și el spre mine și așa, eu fac cum ține, că oricum am zis că preferințele mele au fost el și Ștefan, da. Dacă nu vine și din partea... Aștept și tu să vezi cine face prima da, răpași către tine. Sunt curioasă, da. Vrei să fii cucerită, nu? Nu neapărat, că dacă bai, bine, de cinema... Bai bine, e femeie. Da, exact, îți place chestia asta, te simți... Te simți bine, dar dacă îmi place de cineva, nu o să stau nici să aștept să treci o săptămână și nu fac nimic că nu faci el. Adică dacă îmi place cineva, mă duc și eu, nu sunt rușinoasă, da? Nu ești orgolioasă, lasă, n-a făcut el, nu fac nici eu. Sunt și orgolioasă, dar în contextul ăsta, adică înțeleg care e dinamica păi, da. Și dai seama că nici nu poți să stai să aștepți nu știu cât timp. Dar bine, da, normal că aș prefera să văd dacă unul din ei face un pas. Ok, mai interesant așa. Ce faci? Udo? Bine. Îl văd pe Ștefan foarte deci emoționat. Deci a reușit cineva să facă cafea? Da, merge. A, ce drăguț. Roberta. Tot eu sunt drăguț. Nu. Știi că emoțiile spun multe. Ah, ok. Nu am emoții. Roberta, chiar mă simt bine. Eu îl văd pe Ștefan foarte emoționat în prezența. Se simte bine, se simte în prezența unui prieten, frate. Ce nu înțelegi? Măi, ce răutăcios e. Nu sunt răutăcios, dar crezi că n-ar fi vrut să audă? Crezi că n-ar fi vrut să audă că ai emoții când s-ar vorbi? Auzi, Robi. Uite, din nou induci tu chestia asta. Robi, dintr-o prietenie. Că ce? Se naște? O ce? O dragoste. Se poate naște dintr-o prietenie.
Cam nu știu niciodată. Odată ce ai intrat într-o prietenie, nu suntem copii sau ce suntem. Că rămâi prieten, nu? Da. Pe bune acum. Păi da, da. N-ai de da. Unde să știi de ce. Nu știu. Mi se pare normal că la început să fiu prietenă. Nu poți să intru într-o relație direct, nu? Logic. Trebuie să cunosc omul ăla, prietenește. Să mor eu dacă am avut vreodată o prietenă un an de zile și după aia mă băiat cu relație. Dar nu un an de zile. Niciodată, mă, frate. Bine, e cunoaștere, dar... Și tu ce faci prin prima dată când vrei să cunoști o fată? Te uiți la insistent sau? De ce? Ți se pare că mă uiți la insistent? Dar rău. Păi vezi că și ea se uită. Acum? Păi e logic, eu mă uit la tine normal că tu uiți la mine. Exact. Nu? Eu nu înțeleg asta, voi ați tot zis, mamă, s-a uitat la mine, Tu ai zis nu eu. Păi nu confund alunurile, dar o frumos. Nu, a venit subiectul și am zis că da, am văzut și eu asta că te uitai. Ce vrei să zic, că nu? Da, da, vezi că glumele pe care poți să le ai cu o prietenă, nu poți să le ai și cu o iubită. Băi, Roberta, mie mi se pare că vrei să-mi atragi atenția și să arăți fetelor, de fapt, cum sunt eu și nu sunt așa cum crezi tu. La modul că eu te-am prins pe tine că te uiți la mine și n-am zis. Că nu mi s-a părut așa. Puteam să zic... M-ai prins că mă uit la tine? Da. Păi, dar... Mă uitam la toată lumea, erați în față, mie mi se pare... Mi-am îndreptat privirea la tine și privirea ta era îndreptată spre mine. Și puteam să zic, de ce te uiți la mine? Dar nu-mi stă mie să trag eu atenția la... Nu, mă uitam la tine pentru că râdeai foarte mult, aduți aminte acum ultima dată. Deci râdeam cu altcineva și te uitai la mine. Nu râdeai cu altcineva, râdeai la mine. Aduți aminte. Nu vede ce-i mâncare sufletul ei. Acum ultima dată în gală. Așa. În ultima gală. În ultima gală ce s-a întâmplat? Tu mi-ai zis o singură dată m-am uitat la... Nu te-ți... O singură dată m-am uitat la tine și am zis... M-ai votat, de ce m-ai votat? Nu te iert. Nu ai zis. Ai zis da. M-ai votat, n-o să te... Nu te iert. Nu te iert, asta am zis. Nu te iert, asta da, am zis. Și te-a bufnit râsul că tu râdeai în și după aia începi și tu să râși. De fiecare dată când mă uitam în față și mă uitam cu cadou, și mai te uitai de vreme, la mine. Mi se pare că ești colegul ăla din bancă care începe la școală, începe și râde și... Na, și râd toți, nu? Da, exact, genul ăla. Clown eu am prieteni așa. Eu sunt clownul clasei. Nu? Nu, măi, glumesc, ce ai? A dat din cap că a zis că nu. Atâtea invenții și atâtea prostii, atâtea... Da, uite, ce părere de faptul că Roberta a venit de afară și a spus după 3 zile, după ce m-a cunoscut, după 2-3 zile, că eu par genul care umblu din floare în floare, în condițiile că... Cuvântul meu de onoare, eu n-am avut discuții cu ea și nu i-a spus nimic. Că și eu trag cu... Poate nu asemănător cu tine, dar și la mine vin oameni de afară, noi, și spun chestii ce au auzit așa, nu sunt păreri făcute de ei și nici mie nu-mi convine să mi se spună treaba asta, știi? Dar... Bă, nici eu nu mă crezi că am și un moment în care nu sunt așa, nu vin cu focul ăla, gen, nu știu de ce. Am momente în care mă simt și eu de neînțeles, nu știu, sunt, eu vă înțeleg pe amândouă, acum. Și pe tine, bă, șmecherul. Nu mai vorbești astăzi, te rog? Îți vine să plângi? Hai, dă-l la mine. Bă, de ce îți vine să plângi, Julia? Tu să plângi, săraca. De ce plângi, mă? Că nu te înțelege lumea. Mm-hmm. Păi important e să-ți găsești tu unul să te înțeleagă doar ăla pe tine, nu lumea. O să-ți rămână toată fața mea pe geacă. Lasă. Asta e fața ta? Nu, asta nu e. Nu e. A, nu e. De la geacă. M-ați mereu zic, bă, lasă-o, băi. Cu vopsea. Am dat Julia. Cu dalea de la... Tu inspiri atât de multă lume acasă, uite, am... Băi, uite, m-am întâlnit cu un prieten și zic acum și mi-a zis, bă, frate, îmi place de Julia de mor, bă. Băi, și bărbat, bine, băia, bine, mișto la timp și așa, bă, mă uit la Julia și mor, mă, bă, îmi place cum vorbește, îmi place cum se exprimă, îmi place că e sinceră, când trebuie să taie, taie, când trebuie să fie dulce, dulce, te adoră, mă. Ești doar amuzant, ce vrei. Deci ce îți place latura asta lui Robi, că e amuzant și... Îmi place un bărbat să mă fac să râd, dar nu se... pune problema la el, pentru că el e doar un... Doar? Prieten, deocamdată. De unde știi că e un prieten? A, deci tu din prieten faci relații, ca să mă înțeleg, mai trebuie bine. Dar cum? Păi asta ești mai înainte, te contrazic. Am zis că poate, dintr-o prietenie cu mine și cu Ștefan, să fie mai mult. Păi și eu sunt prietenă tot. Păi pe el poți să păi bagi în așteptare? Păi toți prietenii mei deocamdată. A, deci nu, tu ai o prietenă acum, ca să-mi ar veni. Deci o viitoare relație, posibile. 8 relații. Nu, din astea, din voi 8. Nu, am zis 8 relații posibile. Bă, dar nu știți matematică. Poți să mă îndrept către o persoană cu care eu rezonez cel mai bine. Chiar e greu de înțeles sau vrei să-mi... Robert, ce vrei să faci, că nu înțeleg. Ia un pic șofaie de acolo și cine vrea cafea? Ți-am spus că eu, în momentul de față, sunt prietenă cu toată lumea. Eu n-am nimic cu nimeni. Înțelegi? Nu poți să zic că, păi nu... Dacă ești drăguț, dar de ce mă cerți? Pentru că văd că vrei să mă bagi și așa. Stai cam și undeva pentru tine. La mijloc. Ai spus că dintre că ești întâi prieten cu băieții, da? Tu înainte, în viața de înainte. Normal, anterior. Da, în viața, cealaltă viață. Tu cumva ai făcut relație cu vreun prieten?
Nu. Exact. Păi nu am avut ocazia, dar am uite, zis că se... poate Ronald puțin, cu prieteni și așa. Nu, trebuie să ne cunoaștem. Păi da, ok. Cum ne cunoaștem noi între noi. Din moment ce eu am zis că n-am intrat special pentru cineva și că vreau să vă cunosc pe toți, na, ca oameni, nu? Vrea să mi se pare normal. Unde ai spus că de noi doi nu ești interesată de băieții noi? Păi oricum. Ce părere ți-am făcut la prima vedere? Prima dată chiar mi-ai părut un băiat super ok și educat și inteligent. Ok, deci când am intrat. Când ai intrat, dar în gală mi-ai părut puțin... Ți s-a schimbat un pic percepția? Deci da, nu-mi place modul tău de abordare, nu. De abordare cu băieții sau cu fetele? În general, nu mi-a plăcut. Dar, până la urmă, Patrick, cred că n-am venit aici ca să pun eu întrebări, să deschid ochii lumii. Nu, dar uite, dacă noi procedăm așa cum am fost astăzi, uite că nici eu n-am vrut să pun foarte multe întrebări, pentru că... Am observat. Parcă am... Da. Știi de ce? Pentru că a început să puncteze toată lumea, nu toată lumea, două, trei persoane, că acopăr, că fac, că trec, bă, da, merge gura și e probabil am prostul stil de a acoperi fără să vreau pe acela.